Bună tuturor, eu sunt Mona Vachin și am venit cu un nou videoclip care, nu știu, îmi fac videoclipuri de plictiseală pentru că n-am chef de viață și n-am chef de nimic. Și am intrat pe Avachin, nu știu cum și de ce, și dar trecem peste. Și astăzi am postat un nou video și o să zic, o să recreez outfit-urile mele vechi cu fața și, chestiile. Am mai făcut, nu știu dacă am mai făcut acest gen de video, dar cred că e primul, dar anyways, trecem peste, dar o să revin cu primul outfit care o să-l găsesc pe canalul meu. Primul outfit care vreau să recreez este acest outfit. Nu știu dacă v-am zis, dar eu am avut alt canal de YouTube, dar nu o să-l menționez pentru că eram foarte, foarte mic atunci, am vreo 10-11 ani, sau 9 sau 8 ani. Anyways, și da, era foarte cringe și nu o să arăt. Dar o să încerc să-l recreez acum, pentru că nu știu dacă am toate chestiile, pentru că nu prea mai port aceste chestii, dar haideți să încercăm. Asta e ce a ieșit și nu prea am chestiile, pentru că ăla era un cont diferit, nu știu ce s-a întâmplat cu el, despimat sau ceva, nu știu, nu-mi pasă. Și cam asta a ieșit, apropo, nu ignorați dacă nu mă aud bine, dar sunt afară. Și cam așa este avatarul. Mi-am luat această bluză că era ținută ea de ca aia, nu mai țin minte, părul, pentru că era un coz, dar nu am, pentru că părul ăla e urât. Și m-am blugii ăștia care sunt tot de altă culoare și labele de am uitat, cui pasă, labele. Și cam atât, nu mi-a schimbat fața pentru că doar recreez în hainele și cam asta mi-a ieșit. O să văd următorul outfit. Okay, am găsit următorul outfit și asta e outfitul de acel outfit care o să recreez. E tot pe alt cont, e pe un cont de-al meu vechi care m-a pus o prietenă să știe, nu chiar, dar i-am cerut opinia dacă vreau să încep iar. Am făcut alt cont care e acest cont. Scuzați-mă. Și da, nu știu dacă am niște chestii, nu mai țin minte că mă îmbrăcam foarte interesant înainte și nu știu dacă mai am lucrurile, dar o să văd și o să vă arăt rezultatul. Asta e, cred că al doilea sau al treilea outfit, nu mai țin minte, că s-a făcut, acest video s-a făcut mai multe după timp de Luis. Și cam asta e outfit-ul, n-am avut părul și animation, dar în rest am avut totul pentru că, și pantaloni, dar ăsta e outfit-ul. Următorul outfit. Voi recrea acest outfit, următorul, o să las în stânga sau ceva, și nu știu, eu nici nu știu câte contre m-am făcut, pentru că a fost unul Ale Kitty, și după era unul Wi-Fi, nu trebuie să merge, după Savage Love, eu nu mai înțeleg, dar da, o să încerc Savage Love și să vă zic că n-aveam aripile sau ceva, nu știu dacă aveam aripile sau ceva, dar cred că era, nu știu dacă mai țineți minte acel banc cu Wi-Fi și cred că era de acolo, dar nu contează. Să revin cu outfit-ul. Ăsta e al treilea avatar și ultimul avatar. Îmi pare rău că acest video nu a fost așa de lung, dar gen, nu știu, nu am așa de mult chef să fac videouri la moment și cu Avachin, zic că n-am nici un prieten online și am 84 și cam toți s-au lăsat. Da, cam nimeni nu se mai joacă. Au ieșit de mult de pe Avachin. Dar gen, asta e, nimeni nu se mai joacă, dar sper că v-a plăcut videoul. Poate lăsați un like sau dați share la acest videoclip. Nu știu dacă o să vadă cineva videoul ăsta, dar în fine. Deci eu am fost Mona Vachin și vă văd niciodată sau data viitoare, ziua viitoare sau videoclipul viitor. Pup!